prieteni, să fac primul meu videoclip Minecraft. Sper că totul mai bine și hai să începem. Eu am versiunea 1.16, o versiune foarte bună, asta nouă, nu mulți au, că trebuie să mergi pe Google, e greu, foarte greu de făcut. Hai să vă arăt skin-urile mele. Am pe ăsta, toate skin-urile Minecraft, aproape o grămadă. Am pe Simpson, e fain. Am multe. Am pe Noob, tot Noob, îmi place, e foarte drăguț asta. Ce mai am? Am pe Turtle Ninja. Am pe Villager, mod armată. Am pe asta să mă camuflez. Am pe asta. Și am pe asta. Folosesc o aplicație ca să am tot gratis. 1.16 e o versiune foarte bună, fiindcă pot să am ceva. Este o versiune unde pot să găsesc un monstru. Hai să merg pe mapa asta a mea. Să merg pe mapa asta. Și să vă arăt. Unde era? Pe aici, știu că pe aici era. Sau să-mi fac din nou. Revenim imediat. Bine, prieteni, am revenit. Am făcut portalul Nether. Și uitați-vă. Este ceva nou, un monstru. Se cheamă Piglin. E foarte fain. Uite, bebeluș Piglin. E foarte drăguț, vedeți? Și un 1.17 o să fie focul albastru. Uite, ce drăguț e Piglin. Este și un animal Piglin. Am spus. Asta e aceeași ou. Piglin, dar nu știu cum se cheamă, că mai este... Ouă? Unde sunt ouăle? Că am uitat. Revin imediat, vă arăt. Bine, prieteni, am revenit și vreau să vă arăt. Am găsit. Hai să mergem înapoi. Merg aici. Aici. E ca Piglinul. Ați văzut? E spam Oglin. Și ce fain e. Ce bebeluș. Să găsesc. Este așa de mare. Este foarte mare. Ați văzut? Am căzut. Este o grămadă. Asta se cheamă Oglin. Așa, prieteni. Și asta este ceva nou. Bine, cam atâta pentru videoclipul ăsta. Sper că v-a plăcut și este în versiunea 1.16. Ciao, prieteni, și la revedere. Și sper că v-a plăcut videoclipul ăsta. Și dacă v-a plăcut, like-ați și abonați-vă. Ciao, toată lumea!